Vă salut! Iată că a venit timpul să vorbesc și despre marea minciună care s-a spus în decembrie 2024 despre faptul că acel candidat la președinție, Călin Georgescu, ar fi fost omul rușilor. Vreau să vă zic că ideea asta a invaziei rușilor, pe care o susțin oameni foarte inteligenți, din păcate, nu e nouă. S-a practicat în Statele Unite în 2016, la candidatura lui Donald Trump. Trump atunci a fost lăsat să candideze, pentru că Statele Unite are așa o mai mare experiență cu escrocrația numită democrație liberală și că oamenii acolo ar fi fost mult mai supărați, cum au și fost în 2020, când a pierdut alegerile. Așa că acolo nu l-au putut împiedica să candideze. Aici l-au împiedicat. Nu vreau să susțin imaginea cumva a lui Călin Georgescu. Am spus în videouri anterioare că și el și Șoșoacă și Simion sunt de fapt oamenii sistemului prin care sunt anihilați, sunt acoperiți, sunt camuflați adevărații dizidenți politici, respectiv Radu Moraru, Laurențiu Primoș și mai nou Răzvan Constantinescu, medicul Răzvan Constantinescu de la Iași. Ăștia sunt dizidenții politici cu cea mai mare audiență în momentul ăsta, iar cei trei care au apărut după ei, Șoșoacă, Simion și Georgescu, sunt așa niște clone manipulate. Deci nu mă luați ca un simplu susținător al lui Călin Georgescu, deși sunt un admirator al suveraniștilor, dar și a progresiștilor în aceeași manieră, și o să fac un video ulterior despre treaba asta. Vreau doar să susțin și să arăt adevărul, și anume că asta este o rețetă care s-a mai practicat și agențiile de spionaj americane au revenit cu o informație ulterioară și au spus că nu a fost implicat nimeni din Rusia în alegerile din 2016. Și cred că președintele american, acum vreo câteva luni, a spus-o pe șleau. Și democrație, evident, în ghilimele așa, ar fi aia în care niște bani care pot să ajungă la maxim 1.000.000 de euro ar pune în pericol alegerile. Că acest Călin Georgescu a fost acuzat că ar fi fost ajutat de o campanie finanțată din străinătate pe TikTok sau pe social media. Cam atâta e. Păi, dar campania în general este mult peste 1.000.000 de dolari. Ajunge peste 10 milioane de dolari într-o țară ca România și finanțată de la bugetul de stat. Dar, dincolo de asta, partea cea mai proastă este că această acuzație de rusofilie e mult mai veche. E mult mai veche și vine chiar de la Ceaușescu. Eu o să încerc să-i fac imaginea corectă lui Ceaușescu și pe contul Gabriel Baldovin și pe acesta, corectarea istoriei care a fost brutal falsificată în cazul nostru a românilor. Dar ce a făcut el în 89 atunci, când contestatarii lui au fost etichetați de el precum teroriști, legionari și altele, e cumva parte din același plan. Că așa fac demagogii ăștia când ajung la putere, orice fel de contestatar este tratat așa, ca e demonizat. Da. Și după aceea ne aducem aminte de Iliescu, care la fel pe protestatarii din Piața Universității îi trata precum legionari, atunci în criza din 13 iunie. Ne aducem aminte din 2012 când protestatarii din Piața Universității împotriva lui Băsescu erau tratați precum ciumpalacii și exemplele pot continua. Numai că acum, iată, e mult mai credibilă acuzația asta de rusofilie, care e menită să ascundă faptul că noi, ca și națiune, suntem sub ocupație din 89 încoace, ocupație neocolonialistă. Și suntem atât de mult îndoctrinați cu minciuna asta, încât nu ne dăm seama. Eu am încercat și voi continua să corectez istoria evenimentelor din decembrie 89, care a fost o invazie diversionism militară, nu revoluție, nu lovitură de stat. Și după aia a urmat o invazie neocolonialistă.
Adică noi am plătit cu resurse naturale și resurse umane cel mai mult, adică ni se iau copiii, așa cum făceau turcii secolele trecute. Veneau pe aici în incursiuni militare, luau copiii, luau ce mai găseau, stăteau femeile, străbunicele noastre ascunse vara, în special în zona asta de Șes, că aici nu putea nimeni să anunțe că vin turcii. Mai spre nord se mai anunța, dar aici nu se știa. Stăteau ascunse săracele într-un soi de bordei din ăsta și le duceau bărbații mâncare o lună de zile vara, că iarna nu veneau turcii. Acum femeile noastre o fac liber prin dezinformare. Deci ei și-au extins piața de desfacere aici în România, ne-a distrus nouă industria și acum iată cum ascund ei treaba asta cu clona asta, cu minciuna asta, cu dezinformarea asta, care e o adevărată teorie fabulatorie, cum că domne vrea Putin să refacă Uniunea Sovietică. Deși el a spus că a fost o eroare, dar acum destrămarea și refacerea la loc e mai greu de făcut. Cel puțin în 3 ani, iată, n-a reușit să cucerească Ucraina. Deci, e puțin probabil să încerce o incursiune militară pentru că nu își poate convinge propriul popor. Iar dacă l-ar convinge, să știți că mă îndoiesc că ne-ar apăra cineva. NATO și-ar retrage catrafusele așa cum și l-a retras din Afganistan și din alte locuri pe unde au fost ei să implementeze democrația cât au avut interese, când n-au mai avut, s-au retras. Deci nu prea vreau, vă rog să mai cercetați zonele astea și să nu aveți încredere în minciunile care se spun. O să revin la tema asta cu minciuna, cu dezinformarea asta rusofiliei, o zi faină.